Salut! Am revenit cu un nou test. Că l-am tot sucit, l-am tot învârtit și am zis să testez și așa. Am adăugat încă un rând de magneți. Acum i-am pus nord-sud, nord-sud, nord-sud. Toți sunt așezați nord-sud, ca să vedem dacă există înfrânare sau nu există înfrânare în varianta asta. În varianta cealaltă eu am tot testat și din punctul meu de vedere nu există înfrânare. Dar și voltajul este mai mic și amperajul este mic. Pe când la acesta am testat inițial. Haideți să testăm ca să vă și explic. Da. Deci o să punem aparatul de măsură. Deci cu toți magneții așezați în aceeași polaritate, adică pe parte nord, pe parte sud, aveam 9, ceva volți și undeva la 0,1 amperi. Cu acesta, adică cu acesta așezați magneții nord-sud, nord-sud, nord-sud. Problema se schimbă un pic. Da. Deci ajungem la 17,6, 17,7 volți față de varianta de dinainte, care era 9, și ceva, nu mai țin minte exact, de volți. Deci practic avem un voltaj mult mai mare, ca și amperaj. Dar la acesta mie mi se pare că în momentul când îl pun, înfrânează. Un pic, dar înfrânează. Și ca și amperaj, deci acum e pe DC, curent continuu, curent alternativ. Zero 23,03 amperi față de celălalt care era 0,1, 0,12 de fapt, ceva de genul. Bine, și la acesta văd că fluctuează. Da? Ok. Haideți să nu opresc. DC, curent alternativ, da? Punem LED-urile de 12 volți. Deja se schimbă durația, am încetinit. Deci la acesta există înfrânare. Nu mi se pare pe direct care exista o înfrânare. Da, vedeți, face și scânteie. Nu se simte foarte mult, dar în momentul când punem o sursă, deja încetinește. Deja se curează. Deja încetinit. Nu foarte mult, dar înfrânează față de celălalt care mie nu mi s-a părut că înfrânează deloc. Da? LED-urile se aprind foarte bine acum față de data trecută care și pișcă puțin. Da? Deci în varianta aceasta crește și voltajul și amperajul, dar decât că înfrânează. Cel puțin așa mi se pare mie. Haideți să mai facem un test, de exemplu.
Nu știu dacă se vede. Să vedem consumul pe motor. Consumul pe motor acum, da, pe curent continuu, e 0,48. 0,46, 0,47. Ok. Ia, haideți să punem în scurt. A crescut un pic, 0,53. Puse în scurt. Haideți să pun lampa 0,46, 0,47. Punem lampa 0,53. Deci înfrânează un pic. 0,56. Acum scade, pun lampa, crește. Deci așa există înfrânare, cu toți magneții puși în aceeași ordine, adică să nu fie nord-sud, nord-sud. Mie mi se pare că nu există înfrânare, dar și voltajul este mai mic și amperajul este mai mic. Haideți să facem o probă și cu transformatorul, că acum deci așa nu mi s-ar părea să fie înfrânare. Dar în momentul când o să punem sursă, un bec, ceva, un consumator, atunci mi se pare că există înfrânare. Exemplu, da? Punem becul. Da? Deci așa nu s-ar schimba nimic. Dar în momentul când pun becul, deja se simte. Și a mărit turația, se mișorează turația. Se mișorează, deci înfrânează destul de bine. Dar așa nu frânează. Deci în scurt nu mi s-ar părea că înfrânează deloc. Dar în momentul am pus consumatorul, înfrânează. Pe când la cealaltă variantă nu mi se părea că înfrânează deloc în momentul când puneam consumatorul. Cel puțin v-am spus, încă o dată așa mi s-a părut bine. Da. Deci eu rămân tot la varianta de dinainte. Și de ce spun că rămân la varianta de dinainte? Că am de gând să fac unul mai mare. Sper să fac rost și de toate cele necesare. Eu am făcut niște schițe aici. Da? Aș avea de gând să fac așa ceva. Dacă o să reușesc să strâng bine. Depinde acum și de timpul pe care o să-l am. Da? Sper că se și vede în aparat că este lumină din... Da? Avem 4 rânduri de bobine. Da? 4, 4, 4, 4. Deci practic am avea 16 bobine. Da? 2 rotoare, da? Stator, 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 da? Cu 4 magneți. Și am de gând să folosesc magneți 40 cu 20 în 52, da?
și bobinele să le fac pe măsură mari. Și să vedem ce o să iasă. Eu zic că o să dea randament. Zic eu. Adică eu vreau să obțin să nu aibă înfrânare și să fie un voltaj, dacă să scoatem un 12 volți, adică 14 volți să zicem, și un amperaj cât de cât, dacă nu există înfrânare, și atunci să putem să-l acționăm cu un motor care să nu aibă un consum mare, să rămână un surplus de la acesta, ar fi ideal. Da? Deci asta am de gând să o fac. Dar între timp vreau să mai testez și alte variante fără înfrânare. De exemplu, și acesta nu ar exista înfrânare. Din tot ce am căutat eu și ce am citit, nu ar exista înfrânare. Adică un miez metalic, da, făcute cu 4 ieșiri care pe rotor să punem 4 magnezi nord-sud, nord-sud, nord-sud și bobina să fie înfășurată practic pe stator, pe miezul metalic. Înfășurarea făcută, eu am aici un stator de la un motor de frigider, da, care am de gând să-i tai porțiunile, adică să-l fac simetric, să-i las decât câte 2 fante de metal și să-l decupez cumva și să înfășor sârma pe el, cum ar veni. Da? Înfășurând sârma pe el, după aceea să vin cu rotorul, cu cei 4 magneți nord-sud, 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 da? Practic, în momentul când se învârte, curentul va circula în sensul de învârtire a rotorului. Va circula, câmpul magnetic se va face în stator, da? În miezul metalic. Și practic se spune că nu ar exista înfrânare, da? Ar anula efectul de înfrânare. O să-l testăm și pe acesta, deci toate o să încerc încet, câte una să testez și după aceea să vedem care variantă ar fi cea mai bună. Și ar mai fi varianta aceasta, făcute, și la aceasta am încercat 4 ori. Bine ar fi făcute din tole, din ceva. Am și varianta să văd de unde mai găsesc niște, adică practic așa, da? Bobina aici, da? Să vină așa. Pe rotor așezați magneții nord-sud, nord-sud, adică în momentul când ajunge polul nord pe unul dintre piciorușe, pe ăsta la alt să fie sud, da? Și practic ne-ar da curentul și iar la acesta se spune că nu ar exista înfrânare, adică ar fi 0. Dar rămâne să testăm, să vedem care variantă e cea mai optimă și cea mai bună, da? Eu în paralel cu astea o să văd cum o să pot să decupez pe acesta, cum să le fac pe acelea și să fac un nou rotor care să pun magneții. Pe acestea le-am lipit și nu se mai poate da jos decât să le tai. Și merg în paralel cu ele, vă țin la curent. Mulțumesc, o zi bună!